Dacă sunteți în căutarea unui local pentru a sărbători un eveniment important din viața dumneavoastră, o alegere perfectă este Cafeneaua Arina, de pe șoseaua Hâncești 216/1. Cafeneaua Arina vă așteaptă într-un cadru pitoresc din afară și o atmosferă de familie în interior. Cafeneaua Arina dispune de o sală de banchete de 80 de persoane, spațioasă și bine amenajată. Cafeneaua Arina vă întâmpină nu doar cu o ambianță plăcută, dar și un personal bine pregătit. Localul vă pune la dispoziție o gamă diversificată de mâncăruri tradiționale, iar bucătarul șef va fi bucuros să vă îndeplinească orice dorință culinară. Puteți serva nunți, cumătrii, jubilee și multe alte sărbători. Noi vă așteptăm cu drag la sărmăruțele noastre moldovenești, ca la mama acasă. Doar la Arina veți primi servicii de calitate la prețuri fără concurență.